Bună și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi vă voi arăta un tutorial pentru acest machiaj de zi, așa că să începem! Deja mi-am aplicat această cremă de la Benefit, iar acum îmi voi aplica fundul de ten de la NARS cu un Beauty Blender Oud. Acum voi folosi acest concealer de la NYX. Are o acoperire medie și este foarte ok pentru un machiaj de zi cu zi. Îl folosesc în zona șarpenelor, în locuri unde vreau mai multă acoperire și unde vreau mai multă luminositate. Și acum vin cu același burețel Oud. Iar acum voi seta tot machiajul feței cu această pudră pulbere de la Laura Mercier. Pentru zona de sub ochi o voi fixa cu burețelul. Iar pentru restul feței voi folosi o pensulă mai mare. Pudra de sub ochi o voi lăsa în caz că atunci când mă voi da cu fard și o să-mi cadă fardul să îl pot elimina fără să împătez machiajul. Pentru sprâncene voi folosi Micro Brow Pencil de la NYX în nuanța Top. Îmi voi peria firele de păr în sus. Și apoi definez sprânceana începând cu partea de jos. Și acum voi face exact același lucru și în partea de sus. Iar acum voi umple golurile.
ultim pas în realizarea sprâncenelor este a folosi un gel. Eu îl folosesc pe acesta de la Anastasia Beverly Hills. Pentru machiajul ochilor voi folosi Soft Glam de la Anastasia Beverly Hills. Voi începe cu o nuanță de tranziție. Voi lua o pensulă de blending. Acum voi folosi un maro puțin mai închis și îl voi blendui cu o pensulă de blending mai mică. Iar acum blenduiesc marginile cu încă o pensulă. Voi lua această culoare de fată și o voi aplica pe restul ploapei. Voi folosi degetul. Acum voi veni cu o pensulă și voi elimina toată pudra care rămusese înainte. Acum voi veni și voi face un eyeliner, îl voi folosi pe acesta de la NYX, Epic Ink Liner. Este cel mai bun eyeliner pe care l-am folosit până acum. Voi urma linia fardului și după voi conecta cu ochiul. Acum voi umple golul. Și voi încerca să îl duc în continuare pe linia genelor. Și acum facem la fel și la celălalt ochi.
Și acum vedem că nu sunt egale și pe aceasta trebuie să o mai lungim puțin. Și așa arată codițele la final. Acum vom aplica fard în partea de jos. Voi folosi o pensulă plată și voi lua maroul mai închis pe care l-am folosit mai devreme. Voi folosi acest creion de la Sephora pe linia apei, este nuanța Coconut 54. Și acum voi mai folosi încă un creion de la NYX. Este metalic și îl voi folosi în colțul intern și pe arcadă. Acum voi folosi acest bronzer Hoola de la Benefit. Și pentru ca totul să aibă un aspect cât mai uniform, voi reveni cu pensula cu care mi-am aplicat pudra și voi estompa tot. Acum voi fixa tenul cu un spray de fixare de la MAC. Și îmi voi aplica highlighterul din paleta Sugar Glow Kit de la Anastasia. Voi combina cele două farturi de jos. Pentru mascara voi folosi două produse, unul de la Burberry și unul de la Benefit.
Pentru buze voi folosi două produse. Primul este un lip liner de la Boys & Berries în nuanța 208 Berry. Iar al doilea este un ruj lichid de la Anastasia în nuanța Days. Și acesta este rezultatul final. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare!